Despărțire de Mihai Minescu. Înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Rino, Nevada. Să cer un semn, iubito, spre a nu te mai uita. Te-aș cere doar pe tine, dar nu mai ești a ta. Nu floarea veștejită din părul tău, bălaiu, căci singura mea rugăi uitării să mă dai. La ce simțirea crudă a stinsului noroc să nu se stingă asemeni, ci veci să stea pe loc? Tot alte unde-i sună acelui la ce tornicia părerilor de rău? când prin această lume să trecem neescris, ca visul unei umbre și umbra unui vis. La ce de acum înainte tu grija mea să La ce să măsuri anice ce zboară peste morți? Tot dacă astăzi sau mâine o să mor. Când voiu să-mi piară urma în mintea tuturor, Când voiu să uiți norocul visat de amândoi. Trezindu-te, iubito, cu ani înapoi, Să fie neagră umbra în care-oi fi pierit, Ca și când niciodată noi nu ne-am fi găsit, ca și când ani mândri de dor ar fi deșerți, că te-am iubit atâta putea vei tu să ierți, cu fața spre părete mă lasă prin străini. Să înghețe sub a ochilor lumini și când se va întoarce pământul în pământ, au cine o să știe de unde -s, cine sunt. Întări tânguitoare prin zidurile reci, cerșii vor pentru mine repausul de veci, ci eu aș vrea ca unul, venind de mine aproape, să-mi spui tău nume pe închisele mi ploape. Apoi, de vor, mă arunce în margine de drum tot îmi va fi mai bine ca în ceasul de acum. Din zare depărtată răsar un stol de corbi, să tot cerul pe ochii mei cei orbi. Răsar o vijelie din margini de pământ, dând pulberea am țărânii și inima-mi la vânt. Ci tu, rămâi în floare ca luna lui april, cu ochii mari și umezi, cu zâmbet de copil. Din cât ești de copilă să tinerești mereu și nu mai știi de mine, că nu mă ști nici eu. Sfârșitul poemului această înregistrare este în domeniul public.